Deci astăzi chiar am observat un pattern și cred că mă învârt de foarte mult timp în el. Și cum văd eu lucrurile acum, că dacă privesc asta din identitate, cu siguranță o să-mi fie dificil să-l depășesc, bănuiesc că de-aia nu l-am depășit până acum. Deci am observat că de fiecare dată când creezi ceva, creez foarte entuziasmată, am o energie din aia de a-și face zi și noapte, adică stau acolo, nu știu, nu consum nimic, nu beau apă, nu fac nimic, fac decât lucrul ăla. Că am așa, am impresia că dacă îmi pierd energia, dacă se duce energia, nu mai fac la fel. Așa. Și stai așa, să-ți arăt. Deci am zis că îmi place să pictez și îmi doream foarte mult să pictez pe haine și iubitul mi-a luat de 1 martie, de începutul primăverii, în fine, mi-a luat niște vopsele din astea de textile. Și super curioasă să văd cum funcționează, cum sunt, mi-am făcut niște blugi. Deci aseară am făcut, m-am culcat, fericită, astăzi iară numai cu gândul că abia aștept să-mi fac și celălalt buzunar, nu știu ce, în fine, am făcut. Așa, și când mi-am făcut poze, am făcut așa un videoclip. Vreau să zic că am simțit cum scade entuziasmul. Se duce toată curiozitatea. Dintr-o dată nu mai aveam chef de nimic. Și nici nu i-am mai privit atât de mult, că până acum mă tot duceam să-i văd. Pe unde pusese, mă duceam la ei să-i privesc. Și cred că ăsta este un pattern pe care probabil că mulți îl experimentăm când vine partea aia. Să fie nevoie să prezinți ceea ce faci, să dai vestea că, bă, eu chiar pot să fac asta și pot să te ajut să ai și tu așa ceva. Și, na, să mă laud, bă, uite ce frumos e ce am făcut eu cu mânuțele mele și să te fac atent. Gen, na. Vino mai aproape, cumpără de la mine, îți place și tot așa. Da, și am văzut chestia asta că pur și simplu e ca o evitare, adică e cu siguranță evitarea de a păși într-o altă realitate. Și chestia asta pe care e nevoie să o faci, de te-a tot ținut în loc când ai creat ceva și n-ai mai făcut nimic cu lucrul ăla, că mie mi s-a mai întâmplat de nu știu câte ori deja. Chestia e că tu trebuie să faci oricum, să depășești momentul până la urmă, chiar dacă nu mai ai atâta entuziasm.
Chiar dacă nu mai ai atâta energie să o faci, bă, o fac fără niciun sens, fără nicio noimă, pun acolo poze, las niște mesaje, mai fac câte un videoclip când văd că mai am câte de energie. Și mă gândeam așa, că chestia asta, probabil că este nevoie să o faci de mai multe ori, ca să se lărgească capacitatea aia pe care probabil tu nu poți să o duci. Și chiar îmi vine să zic că capacitatea sistemului nervos, că tot mai auzeam despre asta, dar chiar... Da, chiar ești un container și ai nevoie să-ți expandezi și sunt fel și fel de arii ale vieții tale pe care ai nevoie să le expandezi, pe care poți să le observi. Și cât de minunat e când poți să observi, așa cum am observat eu acum, că se repetă și în momentul ăsta, când tu îți pierzi energia pe ceva ce știi că îți place de fapt și că te face fericit, cum ar veni, exact acolo trebuie să te duci și să depășești cum o forțezi, pur și simplu. De fiecare dată când e dureros, când e inconfortabil, când mintea te ține pur și simplu în 15.000 de povești care nu sunt ale tale și... Na. Stai în cap și auzi... Na. Chiar nu mai ai energie de altceva. Da, și ăsta era așa gândul meu de seară și vreau neapărat să împărtășesc și să mi-l las mie aici, de fapt că e important să îți zici lucruri sau să ți le scrii, să cumva să observi direcția în care mergi. Că... Da, fără direcție e nasol și știm cu toții asta. Și eu tot am experimentat asta și... No. Nu e chiar funny să vă mai arăt odată. M-am și filmat în ei și zici că ți arăt fundul, dar eu nu, eu ți arăt serios desenele mele frumoase. E foarte fain, da. Și acum o să continui un proiect nou pe alți bluși pe care i-am și o să fac ceva probabil pe un crack ca să nu mai fie chiar pe fund momentan. Și mai am și o geacă, dar pe aia a fost așa experimentul și acum o să fie nevoie să fie îmbunătățit experimentul. Și, nu, cât de cute pe une. Dacă ar face Zara așa ceva, m-aș gândi, cred că câteva luni la mamă, ce lucru frumos. Și că nu mi-l ia oricum. În fine, gata. Atât am vrut să zic, o grămadă am vorbit, văd. Da, ok, e bine să rămân aici. Goodbye, good night.